Bun găsit, dragii mei! Haideți să vedem împreună cum va fi ziua de bobotează, ziua de 6 ianuarie 2023, zi de astfel sub influența a două puteri. Avem pe de o parte Arhanghelul Rafael, care este aici și guvernează arcana îndrăgostiții, și Arhanghelul Mihail în cumpătarea, care este vibrația zilei de mâine. Spuneam așa, după cum puteți vedea, simt și trebuie să vă transmit acest lucru, că veți fi sub ghidare divină, dumnezeiască. Dar, mare grijă la ce încercări sunteți supuși, că posibil să și rămâneți fără acest suport și fără această ghidare. Atenție mare la aparențe mâine, atenție mare în cazul în care trebuie să alegeți ceva. Este vorba despre o zi cu multă iubire. Este vorba despre o zi cu multă iubire, cu multă armonie, dar, așa cum știți, arcana îndrăgostiții vorbește și despre necesitatea unei alegeri. Poate sunteți indeciși în privința unei situații, unui lucru. O să vedem imediat despre ce este vorba. Eu v-am pregătit aici. Ia să văd eu cum le pot pune ca să și vedeți cărticelele astea. Ok. Perfect. Facem în felul următor. Varianta 1, și am și un mesaj pentru voi. Varianta 2, de asemenea, cu un alt mesaj. În speranța că ați ales, o să le mai țin preț de câteva secunde, începem cu prima variantă. Mai puțin. Uitasem de arcana din Lenormand. De fapt, nu uitasem. Urma să vă spun despre ea, dar nu mai se rătăcise pe aici pe birou, care și ea vine tot cu o indecizie, cu niște complicații. Pot fi complicații în relația voastră, poate fi o stare așa de iritare, de oboseală în cazul în care sunteți singuri și considerați că nu mai vine momentul ăla să întâlniți persoana potrivită, persoana dragă, sau pur și simplu în cazul în care vorbim despre o relație în care voi sunteți aici cel îndrăgostit, îndrăgostită, este vorba despre o grea, dificilă alegere. Fiecare din aceste trei arcane fiecare din acestea vorbește despre o complicitate, despre viața confuză, despre imprevizibil, în anumite cazuri despre o dependență. Totul pare așa amestecat, pare să nu ducă într-o direcție exactă. Nu prea știți ce să faceți voi cu voi în legătură cu partenerul, nu prea știți ce să faceți la locul vostru de muncă. Poate că este nevoie acolo să faceți niște schimbări în carieră. Ca și sănătate, aș vedea căile respiratorii care pot fi afectate, mai ales în cazul în care sunteți fumători. Da? Să aveți mare grijă, poate veți resimți o durere sau simțiți voi că ceva nu este în regulă. Da, cam asta ar fi așa în mare. Pentru aceia dintre voi care nu sunteți într-o relație și sunteți singuri, vestea bună este că iubirea se apropie, persoana cu care voi veți interacționa
este foarte aproape de voi. Pentru aceia care vă aflați deja într-o relație, lucrurile merg spre bine în sensul că există posibilitatea de a deveni relația mult mai serioasă, mult mai stabilă. Vorbim de asemenea, pentru că avem arcana cumpătarea, despre o posibilă împăcare sau luarea unei, este destul de complicat și nu știu cum aș putea să vă explic mai bine. Avem două situații. Una dintre aceste situații ar fi ca alegerea pe care voi o luați să fie una cu inima, pentru că vorbim despre iubire, despre conștientizarea sentimentelor și de regulă când apare această arcană, alegi ceea ce iubești și iubești ceea ce ai ales, dar avem și cealaltă arcană care vine și spune uneori este bine să mai tranșezi și prin prisma minții, nu doar a sentimentelor. Și de asta spun, este destul de dificil, depinde cred că foarte mult de voi, de situația voastră, să ieșiți din această incertitudine, din această confuzie. Ideea este în felul următor, că mâine un adevăr posibil aici să iasă la iveală, aveți parte de o iluminare, se impune clarificarea unei situații, chiar dacă voi poate ați mai tras de timp sau doriți să tergiversați cumva lucrurile. Nu se mai poate amâna. Mâine este un moment decisiv. Gata. Începem așadar, dragii mei, pentru prima variantă și o să vă citesc imediat mesajul. Vorbim despre a reflecta. Reflectați, dar trebuie să și treceți la acțiune. Mesajul este: acordați-vă unul altuia puțin spațiu în acest moment, în această zi. Încrederea și credința voastră că lucrurile se vor îndrepta sau că lucrurile vor merge către ceva mai bun în viața voastră. Totul este pentru a lua această decizie corect, într-un mod corect, trebuie să vă acordați acest spațiu de intimitate, de libertate, pentru a alege doar voi, fără să fiți constrânși de prezența celuilalt sau celorlalți în viața voastră. Indiferent ce înseamnă această decizie și indiferent de domeniul de activitate în care ea se impune a fi luată, sentimentală, financiară și așa mai departe. Bun, dragilor, ia să vedem. Aș vrea să mai extrag pentru voi un mesaj din Îngerii Iubirii. Au ieșit multe mesaje, dar să știți că le voi lua pe toate, că înseamnă că au un scop anume. Da, au un scop să ne spună în felul următor, că voi ați trecut printr-o dragoste neîmpărtășită, o relație în care nu a existat suficientă chimie încât să dureze. Această dragoste, această dependență sau codependență față de o persoană v-a afectat inclusiv jobul vostru, munca voastră, nivelul de concentrare, finanțele și aș mai vedea că și viața amoroasă a persoanei la care voi vă gândiți trece prin ceva probleme și la fel ca și voi, parcă s-au nimerit două momente grele în același timp. Unul financiar, unul sentimental. Și unul și altul. Dar curând, foarte curând, poate chiar mâine, veți decide exact ce vreți și în momentul în care luați această decizie, să știți că foarte curând o să și ajungă la voi persoana potrivită și vă veți încărca cu o energie mult mai bună și veți avea această, atitudine optimistă. Veți primi, parcă sau chiar veți și primi vești bune, dar atitudinea voastră
față de ceilalți va fi una înfloritoare, gândire pozitivă, credință că toate aceste lucruri vă vor aduce dragostea înapoi. Posibil pentru unii dintre voi să vorbim despre o veche relație de iubire, pentru că avem arcana cumpătarea, care înseamnă și o împăcare cu cineva din trecutul vostru, dar și posibilitatea să întâlniți pe altcineva care să vă facă să uitați acest chin din trecut. Dacă ați trecut printr-un șomaj, ați trecut prin greutăți financiare, foarte curând, să știți, se ivește o șansă, cineva, dar nu de la vechiul loc de muncă, ci parcă ar fi și un alt domeniu aici de activitate care vă întinde o mână. Nici măcar nu vă gândiți la lucrul acesta și este abundență. Vorbim despre a înflori cu toată ființa voastră. Abundență, abundență, abundență. Financiară, sentimentală și de toate felurile. Bun, ia să mergem mai departe și să vedem. O să extrag 2-3 cărticele și din tarot, chiar dacă ne-am lungit. Vedeți voi, arcanele astea pot fi interpretate în foarte multe feluri, dar cel mai adesea și cel mai des întâlnit are legătură cu iubirea, cu dragostea, cu alegerea în dragoste, care este necesară. Exact ce spuneam. Despre o alegere, mai multe posibilități, mai multe oportunități, pot fi 2, pot fi 3 persoane, pot fi mai multe persoane aici și sunteți un pic confuși, un pic nedumeriți. Ce fac? Gata, s-a cam strâns lanțul, trebuie să aleg de data asta, nu am ce să fac. Trebuie să scot acest adevăr, să fiu sinceră cu mine, cu cei din jurul meu și să dezvălui ceea ce este de dezvăluit și aici văd vindecare, văd prea plin, văd această siguranță emoțională, această abundență, este cineva care de atâta bucurie, parcă renaște, dă pe din afară. Se întâmplă ceva în viața voastră care vă readuce zâmbetul pe buze. Și eu cred că această șansă de reîmpăcare sau cineva care dorește să vă realeagă, dă o veste, dă un semn și voi pur și simplu este boboteasa, este o zi sfântă. Da? Și mai ales că avem cei 2 arhangheli, Mihail și Rafael, care vă protejează și care vă ajută pe voi cu siguranță în luarea deciziilor. Mergem mai departe către cei care ați optat, numai puțin să găsesc varianta. Gata. Această variantă, superbă de altfel, o să vă citesc imediat mesajul. Mulțumește divinității pentru binecuvântarea dragostei, pentru că cât de curând va veni în calea ta. Să știi că meriți a fi și a avea tot ceea ce inima ta dorește. Este ca o promisiune pe care divinitatea ți-o face. Mâine, 6 ianuarie 2023, să crezi, să nu-ți pierzi speranța, nici în cele mai dificile momente, pentru că cineva acolo sus lucrează pentru tine și lucrează ca tu să fii binecuvântat. Cu ce? Cu multă iubire. Extragem. O să o pun aici dacă vrea să stea. Aș pune așa ca să îmi fie mai ușor când o să folosesc timpii. Și aș vrea acum, e ca și cum orice confuzie, da, din inima ta, din mintea ta, mâine pur și simplu dispare, se spulberă. O să extrag și pentru voi de aici un mesaj, a și ieșit relație karmică.
Deci, sunteți într-o conexiune cu cineva, cu o persoană cu care ați trecut prin bune și rele, prin acele suișuri și coborâșuri de care tot discutăm în etalările de tarot, sau pentru cei singuri, cărora vă spuneam că întâlniți cât de curând persoana potrivită, să știți că veți avea sentimentul că vă cunoașteți dintotdeauna. În momentul în care veți privi persoana respectivă sau veți reîntâlni, după caz, persoana din trecutul vostru, să știți că este ceva karmic. Dacă vă puneți mereu întrebarea, de ce? Cu toate că îmi impun să mă detașez de omul respectiv, să nu mă mai gândesc, să tai aceste stringuri energetice, totuși el rămâne în mintea mea, în trupul meu, ca și cum am fi unul singur. Ăsta este răspunsul. Relație karmică. Ați trecut prin durere, ați trecut prin sacrificii, prin multe compromisuri, dar nu puteți unul fără celălalt. Văd mustrări de conștiință, văd disperare, văd lucruri greu de înțeles. Nu puteți înțelege de ce primiți de fiecare dată în viața voastră energia unui om care nu întotdeauna v-a făcut viața ușoară. Se cheamă karmă. Ia să vedem ce spune tarotul despre asta. Este foarte important să vedem ce spune tarotul despre ziua de mâine. Voi, de la varianta 2, care veți fi binecuvântați sau sunteți deja binecuvântați cu această dragoste. Chiar dacă ea este o dragoste karmică, s-ar putea finalul să fie unul binecuvântat. Ia să vedem ce spune tarotul. 6 de spade, faceți o călătorie mâine sau persoana aceasta face o călătorie către voi. Poate fi, așa cum vă spun de fiecare dată, la propriu. Vă urcați într-un mijloc de transport în comun, tramvai, autobuz, mașină personală și plecați val-vârtej către această persoană că nu mai puteți de dorul ei. Sau poate fi o călătorie mentală și unul și altul să o parcurgeți și să vă întrebați de ce? Tot timpul, pe tot parcursul acestei călătorii, întrebarea din mintea voastră este de ce, de ce, de ce? Eu nu știu de ce, dar încerc să aflu cumva. Avem arcana faetonul, pentru că voi trebuie să deblocați această situație, pentru că a sosit momentul ăsta în care știți cu adevărat calea de urmat. Dacă aici vorbeam despre această decizie pe care voi trebuie să o luați și care este puțin confuză, porniți la drum, porniți la acest drum cu faetonul ca să doborâți, să deblocați, să eliminați toată incertitudinea care a pus stăpânire pe voi, pe relația voastră. Reprezintă chiar o schimbare de locuință pentru unii, poate vă achiziționați o locuință, o schimbare de job, un drum pe care îl faceți în acest interes al transformării sau pur și simplu împăcare. Vorbim aici despre posibilitatea unei relații la distanță care la un moment dat a stagnat, nu ați mai discutat, nu ați mai vorbit și acum vă încurajați parcă unul pe celălalt, tocmai pentru că ați înțeles legătura relației voastre. Deci, mâine este o zi wow, cu multe împăcări, cu multe îmbrățișări, cu multe aduceri aminte și cu o perioadă în care învățați să iertați. Să vă iertați pe voi pentru anumite cuvinte pe care le-ați spus, pentru anumite acțiuni pe care le-ați făcut către persoana respectivă și vă cereți iertare și vă încurajați și este un moment până la urmă de bucurie și de conștientizare că niciun obstacol nu este de netrecut. Orice poate fi doborât prin puterea iubirii. Vă îmbrățișez, dragii mei!